Bai, mereu e lângă tine, tu nu vezi că e lângă tine, dracu. Păi ce viteza mea, dădeam și palmă și mă și întorceam. A fost mereu lângă tine. Ce-ți care a dat? Ia da, mă. Să moară, mă. Ce ai, mă, nebună l-a dat. Păi n-a fost lângă el, ce pași făceam eu? De balaur? Nicu. Da. Uite, filmează și ăla, stai cum să filmezi. Să vezi filmarea, bă. Să vezi filmarea după aia, adevărat. Mai jucăm câteva meciuri și după aia vezi filmarea. filmarea, mă. Bă, uite că filmează, hai mă, vezi filmarea care a dat, până la urmă. Să vezi că așa e corect. Dacă a dat, să moară mama, îl bat eu. Să vezi, bă, care a dat, îl bat. Îl bat eu care a dat. Bă, îl bat eu care minte. Da, mă, ești nebun. Hai mă, stai acolo. Să-l în pula mea, că îl bat eu care minte. Bă, dă frate. Nu a dat. A dat Nicu. Arată-i filmarea, arată-i filmarea. Arată-i filmarea, să vezi cine a dat. Arată filmarea, să vezi cine. Uite să vezi cine a dat. Uite să vezi cine a dat. Opresc? Dă-i.